Salutare tuturor! Astăzi am să fac un unboxing la un starter auto sau robot de pornire multifuncțional. Marca este Ultimate Speed, îl puteți găsi în magazinele Lidl sau Kaufland. Ne spune că are și funcție de power bank. Practic putem alimenta și un telefon mobil sau orice alt dispozitiv ce are tensiune de ieșire pe 5V. Modelul este UME AP 12000C4. Acumulatorul intern ne spune că este de tip litiu-fier fosfat, fiind un plus pentru acest dispozitiv. Apoi ne spune că este multifuncțional, 2 în 1, starter auto, dar și power bank, curent de pornire de maxim 500 de amperi la o tensiune de 12V. Apoi ne spune că are și diverse protecții, cum ar fi protecție la polaritate inversă, la scurt circuit, la supracurent. Garanția este de 3 ani de zile. Pe o altă laterală ne spune că are și funcție de lanternă, o lanternă integrată ce poate funcționa până la o temperatură de minus 21 de grade Celsius. De asemenea ne spune că are și 2 ieșiri USB și o intrare USB de tip C. Pe o altă laterală ne specifică toate funcțiile acestui starter auto. Pornire directă cu impuls mare de curent, circa 500 de amperi la o tensiune de 12V, tipul de acumulator intern de tip litiu-fier fosfat, autodescărcarea este foarte redusă, practic odată încărcat puteți să-l lăsați în mașină pentru o perioadă lungă de timp. Capacitatea acumulatorului pentru power bank este de 6650 de mAh, ne spune conținutul pachetului, apoi ne spune că este compatibil cu motoare pe benzină cu o capacitate cilindrică de maxim 3 litri sau motoare diesel cu o capacitate cilindrică de maxim 2 litri, acumulatorul pentru starter având o tensiune de 12V, o capacitate de 12.000 de mAh și să vedem ce găsim la interior. Avem un manual de utilizare, de asemenea manualul de utilizare se poate descărca și online dacă scanați acest cod QR. Avem și o husă de transport sau depozitare. Aici avem un adaptor sau priză pentru 12V și un curent de maxim 8 A. Apoi avem cleștii de pornire pentru starterul auto. Apoi mai avem un cablu USB. La un capăt avem un conector USB de tip A, iar la celălalt capăt avem un conector USB de tip C și acest starter care se prezintă cam așa. Ne spune capacitatea celor doi acumulatori, cel pentru starter auto de 12.000 de mAh la o tensiune de 12V și cel pentru power bank având o capacitate de 6650 de mAh la o tensiune de 5V. Pe una din laterale avem integrată lanterna. Aici avem și un buton de pornit-oprit. Are integrat un bec de tip LED. Are și funcția de lumină intermitentă. Carcasa este din plastic. Aici avem un buton de pornit-oprit. Pe una din laterale avem și un afișaj ce ne afișează capacitatea acumulatorului, cât mai avem în el. Apoi avem câteva porturi USB, un port USB de tip C pentru reîncărcarea acumulatorului intern, apoi un port USB de tip A și apoi încă o ieșire, un port USB de tip C, dar acesta oferă un curent mai mare, mai exact 2 A. O ieșire de 12V și un curent de maxim 8 A pentru acest dispozitiv. Tot pe una din laterale avem și intrarea pentru conectarea cleștilor ca să-i folosim la pornirea bateriei de la mașină. Mai exact aici se conectează acești clești. Ceva de genul. Pentru procedura de pornire a bateriei de la mașină, citiți manualul de utilizare. Pentru mai multe informații despre el sau dacă vreți să știți de unde l-am cumpărat, vedeți linkurile din descrierea acestui video. Eu personal am să folosesc acest starter auto pentru o mașină electrică, mai exact un Hyundai Kona electric de generația a doua CX2 din 2025. Chiar și la o mașină electrică, dacă bateria auxiliară a mașinii, cea de 12V, v-a lăsat, practic nu mai puteți porni mașina. Acea baterie auxiliară de 12V de 45-50 ceva de amperi vă ține toate calculatoarele mașinii sau alte componente ce ajută la pornirea mașinii. O să facem și un mic test, o să vedem cum încarcă un telefon mobil. O să folosim acest cablu adaptor.
Îl conectăm în portul USB de tip A. Apoi o să folosim un telefon de la Samsung ce are un port USB de tip C. După cum puteți vedea, funcționează, încarcă. Cam acesta a fost și videoul de astăzi. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like și să vă abonați la canal. Mulțumesc pentru vizionare!